Hai să filmăm, hai să filmăm, hai să filmăm. Ușuri și 7 gălbenușuri, 7, nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, că mă arată. Ce mâncăm? Chiar vrei să vezi ce mâncăm? Da. Ceva foarte bun. Aici, nu știu, 2 kg de pizza. Asta e a ta. Vai. Dar ce ți-ai comandat? Tu ce ți-ai comandat tu? Carbonara. Mie asta nu-mi prea place. Prea multe grăsime. Hai că nu e așa multă. E ok. Dar vreau și eu de-a ta. Vai, că mă arată. Cât de calorii sunt aici? Nu cred că multe. Nu mult. Cred că sunt aici 1500 de calorii. Nu mai pui de foame. Bună? Am și o febră la femoral. Să punem niște sos. Să ce? Usturoi. Maioneză? Da. Pune sos și hai că Asta e dulce sau picant? e dulce, cred. Vai. Și legume. Cel mai important. Poftă. Shakerul. Minune. Ce ai acolo? Îmi place când beau așa ceva. Îți place? Mă, nu e rău la gust. Nici un pic ciudat. Pentru mine. Este obișnuit cu orez și cu piept de pui. Iaurt grecesc cu afine, o banană și bineînțeles că blendul ăsta nu a învârtit toată compoziția, să trebuie să punem chefir. Are gust de banană. Ai o prietenă aici lângă tine. E bun? Da, În combinație cu? pomelo. Fructele astea mi se pare că nu sunt pentru România. Mi-am rupt un pic dagitele în el. Am primit mai fruct decât un pepene și are coja atâta. Și pe lângă e și sec. Astea vin în camioane, în containere, știi și de unde. Merge. Hai că odată așa pan merge. E ok. Asta ar fi mâncare fit. De fitness, de ceva de genul. Mâncarea fit. Tot pe Instagram. Sunt multe ori de genul ăsta. Dar e bun, nu? La un moment dat te obișnuiești. Cum am obișnuit cu piept de pui și orez. Hai că nu-i rău. Asta e a tău? Da. Vai. Ce glumă. Pune-mi înapoi. Din a tău. Pune-mi-l. Așa. All Nutrition comenzi pe All Nutrition cod de reducere de apșa 20. Am pus și proteină. Proteina asta foarte bună la gust. E cu ceva cookie sau ce? Da. Tiramisu. Comandați că este super bună. Și la cardio. Cum vedeți afară, deja că am dat frigul.
se vede că a venit toamna. Da. Până la anul, gata cu vara. Vine vremea urâtă. Cât de repede va veni și frigul la sub 0 grade. Eu cred că mai este vreo lună de zile și se cam duce totul. Deci trebuie să ne îmbrăcăm cu haine, cu pantaloni, pentru că e destul de frig, mai ales dimineața. Dar peisajul e superb aici. Aici îmi place să fac cardio când îmi permite vremea, decât să stau în casă sau la sală, închis, pe bancă sau pe scări. Prefer aici. Hai să filmăm, hai să filmăm, hai să filmăm. Ce faci? Bine, fac mâncare. Aici fac omletă, nu omletă, ratul tardelinească. Aici avem jumerile. Le-am înlocuit cu ciuperci. Să fie mai sănătos. Trebuie să le mai lăsăm să facă mai crocante. Aici avem 10 albușuri și 7 gălbenușuri, 7, nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bun. Ai uitat că te-ai spart acum. Cu Asta e a mea. mozzarella, care va veni E a mea. mozzarella light. Da, mi-ai furat-o. Toate aici are 20,5 grame de proteină. Și acolo jumerile am adăugat puțin ulei. Am rămas fără ulei. Deci este extra virgin. Din prima presare. Așa. Și cu pâine integrală și cu semințe. Asta pentru cei care țin la sănătatea lor. Și restul mâncă pâine albă, care... Aoleu, ce-i cu punga asta? Deși punga a făcut-o ca să nu ieșe pâine. Am mâncat un pic de asta. Asta e pâine făcută din... cum îi zice? Din aluat? Nu. Din aluat e făcută. Din ce? Din bobul de grâu dezbrăcat. Și asta e făcută în bol de grâu îmbrăcat. Și aveți, are și semințe. Și Mai multe grăsimi acolo. Păi grăsime sănătoasă asta. Și are semințe de in. Așa, să vedem cum jumerile. Nu s-a evaporat și apa. Și acum, uite de ce fac. Acum luăm ouăle, le batem nu foarte bine. Aole. Ouăle, nu? Ouăle. Ouăle. Deci batem ouăle. Nu-i bine, bă, ce? Așa. Punem sare. Unul o să zic că am pus prea multă sare, dar nu e chiar așa. Este piper. Le mai amestecăm un pic aici. Și le punem aici. Și mai amestecăm și aici. Punem un capac. Și revenim când punem următoarele ingrediente, cum ar fi brânza și mai văd ce mai găsesc pe aici. Gata. Aici întoarcem omleta, aici ratul, da? Tătui să zic. Așa. Și adăugăm această brânză făcută chiar de mine acasă, în gospodăria mea. O punem aici frumos. E o brânză de cea mai înaltă calitate, cu peste 20 de grame de proteină.
punem capacul și mai lăsăm 3-4 minute maxim. Până atunci. Între timp, s-a tăiat pâinea. Această pâine integrală. Asta nu. Și lasă când trebuie să vedem. Câți carbă mâncăm la acest mic de... Gata! Gata mâncarea! Gata. Gata, mersi. Și așa arată. Dacă arată bine. Da, minunat. Trebuie să o împărțăm, frățeași, ce să întindă. Wow. Mi-a zis bucătare adevărat, ce naiba. Normal. Nu vrei să mergi la șef la cuțite, să le faci o Șef la cuțit și master șef la habar n-au. master chef oricum, ce mai contează. Și asta este porția mea. Și restul am Au zis că trebuie să mănânc mai puțin. Chiar tătăiată restul? Eu sunt creaște. Hai că mă lași și ție. Cât îmi lasă mie. Aoleo. Și ciupercuță. Niște Ce brânzică. zgârcit îi. La mâncare. N-a cât mai dau. Acum nu mânci tot. Bun, hai să mâncăm. Arată super bine. Bun, bun, bun.